sau cimitirul eroilor din Tebia, unde ne aflăm, arată în felul acesta încă din anul 1924, an în care s-a sărbătorit centenarul nașterii lui Avram Iancu. Sărbătoarea a fost organizată de Astra, a cărei președinte a fost Vasile Goldiș. Cu acel prilej, în cimitir au fost aduse osemintele a 72 de eroi din primul război mondial de pe întreg cuprinsul țării și alte 18 cruci au fost dedicate doar în memoria eroului necunoscut. Așezate crucile în șir indian 1, 8, 7, 2, rezultă exact anul morții lui Iancu, 1872. Acum, eroii ăștia din primul război mondial de pe întreg cuprinsul țării au fost aduși din cimitirul eroilor de la Orăștie. Tot în 1924 au mai fost aduse și osemintele a doi tribuni din Revoluția de la 1848. Ion Buteanu, prefectul Zarandului, care a fost spânzurat de unguri pe 23 mai 1849 în Ioseșel, județul Arad, după ce l-au prins în Abrud, în timp ce își dezlega calul. Legat de tunul unui ofițer maghiar, Harpani a văzut cum România au două victorii și, bineînțeles, s-a bucurat. De aceea, ultimele cuvinte au fost: mor liniștit, moartea mea este îndeajuns răzbunată de cele două înfrângeri ale maghiarilor la Abrud. Și a preotului paroh de Rovina, Simion Groza, numele pe partea cealaltă, el a murit de moarte naturală, doar că au fost aduse osemintele aici în 1924. La sărbătoare au venit și regele Ferdinand, regina Maria, generalul francez Barcelot și multe alte oficialități. Cei trei au plantat cei trei goruni, rege, regină, general.
care au avut 100 de ani în 31 august. Ăsta e Gorunul Iancului, cel puțin așa îi spune în Gorunul Iancului, nu l-a plantat el, are o vechime de peste 200 de ani. Aici venea Iancu, mai ales în ultima parte a vieții, s-o odihnea, cânta în fluier sau spunea cuvintele, iar când va veni dușmanul să vă ia pământ și drept, român, scuturați Gorunul, ca din somn să mă deștept. Când veți face poză lângă Gorun, găsiți și testamentul intitulat Ultima mea voință, ce l-a scris Iancu la vârsta de doar 26 de ani. Gorunul Ihoria a mai rămas doar trunchiul, este mult mai bătrân, are o vechime de peste 800 de ani. Copacul a tot fost cimentat, conservat, începând cu anul 1947, finalizând cu anul 2005. Atunci s-a rupt în urma unei furtuni și ultima ramură verde, iar din ea a fost lucrată crucea, troița de sub acoperiș. Fiind cel mai înalt copac din zona, cu are în jur de 9 metri, altădată se spune că depășea 30, la umbra lui, din cele mai vechi timpuri, se organiza sfatul bătrânilor, sărbătorile câmpănești. În anul 1600 s-a odihnit aici și domnitorul Mihai Viteaz, în drumul lui Praga. Noi îi spunem Gorunul Ihoria pentru că înainte răscoare, aici se întâlneau Horia toți sacrișani și împreună cu localnicii puneau la cale planuri de luptă. Legenda spune că la rădăcina lui este îngropată mâna dreaptă a lui Horia. Când veți face poză în dreptul tricolorului la baza Gorunului, între rădăcini vedeți și lăstrelul, puiuțul. Aici este înmormântat Avram Iancu, a fost adus de la Baia de Cristi în 13 septembrie 1872 și a fost însoțit pe ultimul drum de mii de oameni, printre care și 36 de preoți. Pe cruce scria Avram Iancu, avocat, prefectul legiunii Gemina Română între anii 1848-49 și anul morții 1872. Placa de pe mormânt a fost lucrată de către arhitectul român Gheorghe Cantacuzino, cu bani din partea istoricilor Constantin Giurescu și Gheorghe Brătianu și a fost așezată pe mormânt abia în anul 1931. Vedeți inscripția Craiul Munților, Națiunea Română, întregită în hotarele ei firești și unită în spiritul libertății, anii 1848 și 1918. Simbolul spada, simbolul Revoluției, stejarul înseamnă tărie, laurul victoriei, iar 10 cruci în Biblie înseamnă cele 10 porunci. Tunurile au fost aduse de pe câmpul de luptă de la Plevna, iar în memoria eroilor căzuți în războiul de independență, localnicii au ridicat crucea mare din jos de mormânt. Tot localnicii au contribuit la ridicarea acestei sfinte biserici ortodoxe între anii 1893-96, în timpul împăratului Franz Iosef, că erau sub acel imperiu austro-ungar, și a fost singura biserică din Ardeal și a avut pe tavan încă de atunci tricolorul românesc. Haideți să intrăm în biserică pe partea laterală, pe acolo e deschisă, și mai vedeți în ea și clopotul din bronz, ce a sunat 3 zile la moartea lui Iancu, așezat pe o bucată din ramura Gorunului Ihoria. Mă mergeți până nu închide și pe urmă afară puteți face poze câte vreți dumneavoastră.
Thank you.